Să începem cu floricele de porumb întâi. Nici o problemă, draga mea. Îți fac niște floricele de porumb delicioase. Am nevoie de vată de zahăr. Vreau să încerc. O trimitem în tigaie, se va topi în câteva secunde. Punem floricele de porumb aici. Acoperim cu un capac și așteptăm ca boabele să explodeze. Pot trage un pui de somn. Se întâmplă ceva în tigaia bunicii. Bunico, trezește-te! Nu dorm! Nu credeam că se vor face atât de repede. Floricele mele dulci sunt gata. Minunat! Tot ce rămâne este să le pun într-un bol pentru Judy. Doar floricele de porumb dulci? Secolul trecut. Nu poate exista nimic mai bun decât floricelele cu caramel. Se toarnă sirop de caramel deasupra. Cu cât mai mult, cu atât mai bine. Și acum amestecăm totul împreună. Caramelul lipește floricelele împreună. Punem totul pe o farfurie. Acum facem un munte. Luăm ciocolată lichidă și turnăm deasupra. Presărăm niște fulgi de nucă de cocos. Drăguț. Următorul. Introducem pețișoare cu vată de zahăr. Și va fi un minion în vârful muntelui. Uite, minionul a învins muntele Everest. Judy apreciază cu siguranță. Sunt șocată. Eu ce ar trebui să fac? Știu. Uite tigaia. Wow! Punem ulei și floricele. Pornim aragazul. Caramel exploziv. Șef, unde te duci? Bunica, trebuie să te ascunzi și tu. Nimeni nu va opri pe Vivien. Cu ce-o fi venit oare? O să vedeți totul. Ceva nu merge bine. Să acoperim cu un capac. Wow, Vivien, ești bine? Explozia a fost puternică. Există o mulțime de floricele peste tot. Ai ceva să-i oferi lui Judy? Să mergem la degustare. Wow! Atât de tare! Și asta! E drăguț, dar gust obișnuit. Ce este aici? Floricele de porumb roz. Le aruncăm și o prind în gură. N-am prins nimic. Cel puțin una. Uite-te la acest munte uriaș de floricele de porumb. Să le încercăm. Ciocolată și nucă de cocos. Din ce sunt făcuți norii? Vată de zahăr îmi place. Știu. Câștigătorul este șef. Victoria este a mea. Șef, o meriți. Acum aștept un tort. Cel mai frumos și delicios tort. Sigur, trebuie să încep să asamblez tortul. O să fie incredibil. Să începem cu niște jeleu roz. Se toarnă în formă. Drăguț. Acum trebuie să înghețăm totul cu un spray de înghețare instantanee. Jeleul ar trebui să se întărească rapid. E foarte frig. Acum am nevoie de un telefon de serviciu. Da. O să vedeți totul. Luăm ciocolată topită. Iubesc ciocolata. Scot iPhone-ul din jeleu. De data asta voi face un iPhone de ciocolată. Când ciocolata se va întări, desigur, o îngheț desigur. Gata? Auci! Nu dorm? Șef, ce-i asta? Văd! iPhone de ciocolată. Da, aproape nicio diferență, nu-i așa, bunico? Folosesc o imprimantă alimentară pentru asta. Să vedem. Avem niște acadele înăuntru și turnăm înăuntru, culoare cu culoare. Închidem, desfacem și uite! Am un telefon de ciocolată exact ca cel real. Wow, șef! E atât de tare!
Exact acel adevărat! Și eu trebuie să asamblez tortul. Am deja blaturile. Fiecare blat este uns cu cremă. Ar trebui să fie multă, astfel încât tortul să nu fie uscat. Wow! Acest tort va fi cu siguranță neobișnuit. Cu siguranță! Bine, bine, bine. Voi tăia toată partea în exces. Mai multă cremă deasupra. Drăguț. Și un mastic roșu peste tot tortul. Și luăm niște bomboane M&M. Uite-le, galbene. Sunt atât de colorate. Și uite aici, ciocolata mea de căpșuni topită. Punem o formă și turnăm ciocolata deasupra. Da, incredibil. Ridicăm totul și toată ciocolata va acoperi căpșuna. Ce ar trebui să fac? Știu! Mi-am dat seama. Am nevoie de un pantof. Îl umplu cu jeleu. Să punem totul înăuntru. Uee! Drăguț! A funcționat! Acum așteptăm puțin ca jeleul să se întărească. Perfect! Scoatem katana și scăpăm de cizmă. Wow! Cum vă place asta? Wow! Îmi place! Wow! Ce delicios arată totul! Un iPhone nou! Pentru mine! Ce surpriză grozavă! Vreau să le spun tuturor urgent! Hei! Nu funcționează? Ciocolată? De ce este un iPhone de ciocolată? Să-l încercăm! Delicios! Dar speram la unul adevărat! Wow! Este un pantof! E făcut din jeleu! Tare! E atât de interesant! Da, vreau să încerc al treilea tort! Wow! Ce căpșună uriașă! Să iau o bucată? Un adevărat tort! E atât de delicios! Bunico, ești cea mai bună! Victoria este cu siguranță a ta! Chiar? Mulțumesc, dragă! Este atât de neașteptat! Ton, vreau o acădia. Oh, nu-i problemă, nepoadă. Mai întâi voi amesteca zahărul și apa direct în tigaie și le voi aduce la fierbere. După aceea, voi lua o căpșună proaspătă și o voi înmuia în siropul de zahăr, direct pe frigărui. Bine, perfect, nu rata niciun loc. Și acum o pun direct în apa cu gheață. Toate celelalte fructe la fel. Oh, uite asta! Sunt atât de frumoase! Parcă sunt în sticlă! Ți-a plăcut asta, chef? Da, dar urmărește și învață. Torn caramelul exploziv într-o matriță, apoi îl încălzesc pentru a-l amesteca și sparg plăcile în bucăți mici după aceea. Oh, uite asta! Totul a funcționat perfect. Acestea vor face acadele grozave, umplute cu o surpriză distractivă. Oh, da, ce-ar putea fi mai bun? Toată lumea o să adore asta. Acum să pun totul pe bețe și e gata. Ce mai aștepți, nepotule? Da, mi-am amintit. Cu siguranță era ceva în rucsacul meu. Trebuie să verific. Oh, acadele? Oh, așa e. Mai am câteva în dulap. Aici sunt. Și în frigider. De asemenea, grozav. Oh, minunat. Oh, bunico, doar o secundă. Am una ascunsă și în părul tău. Ce-am în păr? Ce ai făcut, Nate? Oh, și unul în pălăria ta de asemenea. Super!
Acum Lindsay va încerca un curcubeu perfect de acadele. Minunat! Nu-i așa? Oh, foarte bine, nepotule! Lindsay, poftim! Wow! Wow! Cât de tari sunt! Ceaca de interesantă! O să o încerc! Lasă-mă să o ling mai întâi! Wow! Caramel exploziv! Grozav! Și aceste acadele sunt atât de multe! Pe care ar trebui să o aleg? Hai! Îmi place acesta! Ei bine, este doar unul obișnuit! Nimic special! Wow! Și ce e asta? Fructe și caramel? E atât de delicios și crocant! Și bunica a câștigat! Nu am avut nicio îndoială, nepoată. Acum vreau un pepene verde. Mai întâi voi folosi un blender de imersie pentru a amesteca pepenele verde și, bineînțeles, după aceea voi adăuga niște gelatină în amestec, chiar aici. Fructele sunt, de asemenea, o idee grozavă. Nu uita să adaugi diverse. Le voi adăuga pe toate în jeleul de pepene verde înainte să se întărească. Oh, perfect! Acum trebuie doar să așteptăm să se întărească totul. Haha! Am o furculiță specială pentru a mânca pepene verde. Hai să încercăm o bucată. Bine, vezi? E perfect. E atât de delicios. Hai să încercăm încă o bucată. Și încă una și încă una. Bine. Perfect. Îmi place. Atât de delicios. Nu mai încape. M-am săturat de mâncat. Hai, Nate! Hai! Cu înveselirea pot face asta. Ultima bucată. Sunt în paradisul pepenelui verde. Uite-te la asta. Atât de mulți pepeni verzi. Nat, ești bine, dragule? Da, sunt bine, bunică. Mulțumesc. Bine, acum am nevoie de un cuțit. Și este o corabie de pirați. Cu ce ar trebui să o umplu? Am o idee. O să umplu acest pepene verde în formă de corabie de pirouți, cu multe caramele și alți lucruri. Uită-te la corabie. Nu-i așa că e grozavă? Super tare! Da, așa este. Niște caramele, niște marmelade și diferite bomboane. Sunt atât de delicioase, apropo. Și bineînțeles, o să le adaug la corabia de pirați. Și felul meu de mâncare este gata. Și nu uita de piratul însuși. Wow. Minunat! Ei bine, și am ceva interesant. Voi amesteca milkshake-ul și gelatina împreună și voi adăuga coloranții necesari. Voi turna toate ingredientele într-o formă specială după aceea. Și desigur va trebui să le congelez. Micuța noastră Lindsay o să adore felul meu de mâncare. Nu există nimic comparabil în această rundă. Da, uită-te la aceste culori. Arată exact ca un pepene verde. Acum trebuie doar să avem spray instant aici și uite. Nu uita să adaugi câteva semințe ca să pară credibil. Și gata, aproape. Uite la această Nutella albă. Să o adăugăm chiar aici ca un sos. Poftim, Lindsay. Ce gust de pepene verde! 1, 2, 3. Voi începe cu această jeleu. Este atât de delicios! Mi-a plăcut! Și ce e asta? Cum mănânc asta? Acum înțeleg, bunico! Mulțumesc! Sunt și fructe de pădure aici și fructe. Asta e grozav! Ei bine, Și asta e o navă de pirați? Și sunt atât de multe bomboane și jeleuri înăuntru? Delicios! Nate, ai câștigat! Da, am câștigat. Ei, am câștigat și tu nu. Haha! În concluzie, vreau niște cartofi prăjiți. Aha, nicio problemă! Iată cartofii mei prăjiți. Îi voi pune direct în aparatul de făcut vafe și trebuie să le îndes pe toate.
Ce faci? Haideți, băieți! Uitați-vă la asta! Am un vapă de cartofi! Acum o să adaug niște sosuri și e gata! Priviți și învățați! A fost super rapid! Hei bine, să vedem! Se voi să labirintic cartofi, îi voi curățați. Trebuie să voi pune în bol și îi voi strobi. Păi trebuie să le rulăm în bile și acum o să le prăjesc în baie de ulei, chiar aici în tigaie. Oh, va fi un fel de mâncare foarte delicios. Voi topi brânza mai întâi și o voi pune chiar în mijloc. Perfect! Și așează bilele de cartofi în jurul acestui bol de brânză. Ce părere ai? Ei bine, da. Și cartofii mei sunt deja copți în coajă. Oh, ce miros! Acum voi tăia o bucată și voi adăuga brânză și ierburi în interiorul cartofilor. Așa, nu uita că trebuie să fie o brânză foarte unică și delicioasă, astfel încât să se potrivească bine cu cartofii. Tot ce trebuie să fac este să o servesc pe farfurie. Și asta e tot! Lindsay, totul este pregătit pentru nepoata ta. Wow, cât de delicios arată totul! O să încep cu vafele! Ei bine, ceva nu este în regulă! Bine, acum cartofii cu brânză! Oh, ei bine, asta e neobișnuit! Ei bine, nimic special! Și cei din avem aici? Oh, abia aștept să încerc! Uite cum se întinde brânza! Wow! Și este atât de delicios! Grozav! Chef, ești cu siguranță câștigătorul! Nu am nicio îndoială că sunt un bucătar mai bun. Este evident. Acum, aproape am terminat. Uite, vreau ciocolată. Aștept sugestiile voastre. Nicio problemă. Să începem cu ciocolata. Ar trebui să fie incredibil de delicioasă. O rupem în felii într-un castron. Apoi scoatem arzătorul. O topim. Topim ciocolata până devine lichidă. E suficient. Acum turnăm în formă. Vreau să fac o ciocolată în formă de urs. O întindem uniform în formă. Exact așa. Și e timpul să scoatem. Oh, arată impresionant. Bunico, ce părere ai? E în regulă. Am și o ciocolată și căpșuni. Voi face căpșuni în ciocolată. Căpșunile trebuie muiate în ciocolată, apoi într-un amestec de nuci. Este mult mai nutritivă. Apoi luăm ciocolată albă și neagră. Să le decorez de asemenea. Niște inimioare mici pe ele. Acum punem toate aceste căpșuni într-un coș. Da, cu siguranță nu va câștiga. Folosesc M&M. Deschid borcanul și torn bomboanele în matrița de urs de ciocolată. Oh, minunat! Acum o acopăr cu o bucată de ciocolată. Și asta e! Ciocolata mea e gata! Ce ar trebui să fac? Wow! Bunico! Este Nutella! Am nevoie de ea! Se toarnă Nutella pe această mingie. Exact așa! Punem Nutella peste toată mingia. Arată grozav. Exact așa. Întindem. Ce tare! Rose cu siguranță va aprecia asta. Încearcă curând, soră mică. Poftă bună, Rose! Wow! Ați făcut ciocolată pentru mine. Vreau să încerc ursuri de ciocolată. Cu siguranță e ceva înăuntru. Să aflăm. Oh, sunt M&M-uri înăuntru. Extraordinar! Sunt bomboanele mele preferate. Să le încercăm. Wow! Da! Sunt delicioase! Acum să încercăm căpșunile. Arată delicios. Atât de apetisant. Oh, câte avem în acest coș. Și sunt culori diferite.
ciocolată albă și neagră. Tare! Uimitor! Dar asta... ce inimă drăguță! Delicioase! Ei bine, ultima, dar nu cea din urmă, o minge adevărată! Auci! Ceva nu e bun înăuntru. Nu vreau să încerc. Victoria merge la urs! Nu m-am îndoit de asta, prima mea victorie. Știu! Acum vreau jeleu! Ei bine, voi face prima. Știu ce să fac pentru micuța mea Rose. Să începem cu o portocală. E plină de vitamine. O tem în jumătate. Minunat! Apoi iau o lingură și îndepărtez coaja. Exact așa. Să punem coaja deoparte și să spargem cealaltă jumătate într-un pahar cu apă. Facem același lucru cu kiwi și afine. Acum turnăm sucul în coaja de portocală. Exact așa. Se transformă într-un jeleu adevărat. Vezi? Șef, ce zici de asta? Ce e acest dispozitiv? Nu mă sperie așa. Aceștia sunt clei special pentru luarea eprubetelor. O luăm pe cea roz, o turnăm în apă. Apoi facem la fel, unul câte unul. Arată frumos. Nu am nevoie de mănuși. Am nevoie de un târnăcop. Pentru că cu acesta voi distruge tot ceea ce am făcut. Să începem! Exact așa. Ce tare! E foarte dificil. Dar acum am un jeleu frumos. Am terminat. Uite-te la asta. Atât de frumos. Cristale. Arată ca cristalele adevărate. Bunico? Ce fel de jeleu ai? Nu arată bine. N-aș mânca asta. Ce e asta? Bunico, cred că e a ta. Pleacă și nu mă deranja. Iau o gustare cu ursuleți de gumă. Dar știți ce? Am o idee. Aliniez ursuleții de gumă. Exact așa. Arată atât de drăguț. Acum trebuie să măresc viteza la proces. Da! A funcționat! Ce tare! Îmi place acest turn din ursuleți de gumă. Nimeni nu a mai făcut asta până acum. Să adăugăm niște viermi fumați deasupra. Bunico, uite-te la asta! Vezi? E foarte bun, dragă. Să arătăm lui Rose jeleul nostru. Ați făcut toate astea pentru mine? Fiecare jeleu arată atât de neobișnuit. Vreau să încep cu acesta cu cristale. Sunt atât de frumoase. Să încerc. Delicios. Dar vreau altceva. Acum să încercăm aceste super portocale colorate. Arată distractiv. Cel albastru e foarte delicios. Mi-a plăcut. Acum e timpul pentru cea mai tare parte. Tortul ursuleților de gumă. Abia aștept să le încerc. Atât de delicios. Îmi plac ursuleții de gumă. Evelyn, ai câștigat. Iuhu! Prima mea victorie într-o emisiune de gătit. Acum faceți-mi niște biscuiți. Biscuiți? Dar nu știu cum. Bunico, trezește-te. Trebuie să mă ajuți. Ce-i asta? Biscuiți? Ok, voi avea nevoie de niște aluat. Șef, de ce ai nevoie de atât de mult? Vreau să fac biscuiți colorați, așa că voi avea nevoie de aluat colorat. Să începem să întindem aluatul roșu. Fiecare bucată de aluat se va întinde într-un strat subțire. Apoi folosiți o formă rotundă pentru a modela biscuiții. Acum iau niște fulgi de ciocolată și le presar pe fiecare biscuite. Toată lumea iubește biscuiții cu ciocolată. De asemenea, sunt strălucitori. Minunat! Ei bine, bunico, ce părere ai? Ei, nu e rău!
dar eu voi face clasic. Am nevoie de inele de ananas. Pun un inel de ananas pe un biscuite și apoi pun puțin gem deasupra. Și apoi le pun la cuptor. În câteva minute vor fi gata. Setăm cronometrul și eu pot să trag un pui de somn. Nu pot deschide un pachet de Oreo. Bunico, trezește-te, am nevoie de ajutorul tău. Hai, trezește-te. Oh, ce să fac? Pachetul nu se deschide. Oh, e deschis. Minunat, am biscuiți. Wow! Să-i deschidem? Trebuie să fac un strat uriaș de umplutură în Oreo. E cea mai delicioasă parte. Acopăr cu un alt biscuite. Bunico, uite! Încă doarme. Biscuiții mei sunt gata. Le pun pe o tavă, adaug umplutura și acopăr cu un alt biscuite. Voilà! Avem un sandwich de biscuiți. Perfect. Ce acel zgomot puternic? Ce? E ceasul meu cu alarmă. Biscuiții sunt gata. Să aruncăm o privire. Arată delicios. Să le punem pe farfurie. Arată gustos. Am reușit. Acum trebuie să le trimit la Rose pentru degustare. Poftă bună, dragă. Ați făcut toate astea doar pentru mine? Sunt încântată. Vreau să încep cu acest mare Oreo. Să încerc. Umplutura este delicioasă. Vreau mai mult. S-au destrămat. Să schimb culoarea prăjiturilor. Mă duc la cele colorate. Să le gustăm. Sunt destul de bune. Ce frumos. Aceștia sunt biscuiți de la bunica mea. Să-i gust. Cu ananas. Wow, bunico! Ai făcut cea mai bună treabă. Victoria este a ta. Da. Și eu pot să gătesc. Cu siguranță nu am rival la biscuiți.